Astăzi continuăm cu exemple concrete pe modele de pantofi, să vedem de ce pe unele le putem face pe un alt toc și pe unele nu. De exemplu, aici avem acest pantof cu toc de 7 și acesta cu toc de 10. Aparent este același tipar, avem un pantof simplu, însă alt toc înseamnă, spuneam, alt calapod, altă pantă, deci a fost făcut un tipar de la 0 ca el să existe și pe tocul de 7. La sandale, cu cât modelul este mai complex și conține mai multe piese care au luat formă pe calapodul pe care au fost create, cu atât nu-l poți muta pe un alt toc. Trebuie făcut de la 0. Dacă modelul este mai simplu, cum sunt cele cu, să spunem, o singură baretuță, practic această baretuță nu s-a mulat în vreun fel pe calapodul respectiv și atunci o poți muta pe alte calapoade care să îți dea ție un alt toc. Vom dezvolta partea asta despre modele și tocuri în materialele următoare pentru că am văzut că este de interes pentru voi.